Centrul de soluționare alternativă a litigiilor bancare a făcut lucrurile mai ușoare pentru clienții care sunt nemulțumiți de bănci. Analiza dosarelor a fost simplificată, iar plafonul de 1000 de lei, limita sub care nu se demarau până acum procedurile de rezolvare a disputelor, a fost eliminat. Soluția este potrivită pentru cei care vor să rezolve problema cu banca în fața unui avocat conciliator pe cale amiabilă, fără să fie nevoie să se mai ajungă în instanță. Domnul Valentin a fost printre primii clienți ai Centrului de soluționare a litigiilor bancare. În 2006 a accesat un credit în moneda europeană și, după câțiva ani, când a citit în amănunt contractul, a observat că banca îi încasa un comision care, în mod normal, nu ar fi trebuit să se regăsească în costul lunar. După aproape 10 ani de când am contractat un credit, am constatat că există discrepanțe majore între actul adițional pe care l-am primit în 2010 și contractul inițial din 2006. Am scris băncii și am rugat să mi se elimine acel comision care eu îl credeam abuziv. Banca a refuzat și ulterior un prieten mi-a recomandat să iau legătura cu acest centru și să le expun problema. Momentul s-a potrivit de minune, spune acesta, pentru că pasul pe care intenționa să-l facă era să apeleze la serviciile unui avocat. Având acest dosar bine pregătit, l-am depus la centru și în 2 luni de zile am rezolvat problema, în sensul în care am primit înapoi aproape 3.000 de euro și mi-a fost acel comision abuziv de aproape 85 de euro în fiecare lună, mi-a fost eliminat din contract. Lucrurile sunt de acum mai simple pentru cei care vor să-și rezolve astfel de probleme cu băncile. S-a eliminat de asemenea o barieră, în ghilimele, o barieră valorică, și anume suma de 1000 de lei, sub care noi nu puteam să soluționăm alternativ un litigiu. Vorbesc de valoarea de 1000 de lei la un litigiu. E posibil ca, având în vedere această valoare, banca să prefere să se înțeleagă direct cu clientul. Este foarte important ca, odată depusă o cerere către centru pentru rezolvare, să depuneți și dosarul necesar pentru ca lucrurile să fie duse mai departe. Au făcut cererea, dar n-au venit la Centrul de Soluționare Alternativă cu niciun document în plus. Și aici mai fac o dată un apel, l-am mai făcut și acum ceva timp la consumatori, să vină să ne furnizeze documentele necesare pentru a completa dosarul, pentru că altfel nu putem să mergem mai departe. Până acum, 144 de consumatori au depus cereri conforme de soluționare amiabilă a litigiului cu un comerciant. În 27 de cazuri în care cererile au fost conforme și documentele complete, s-au constituit dosare și au fost trimise la conciliatori. În principiu, problemele care au apărut au fost legate de comisionul de administrare. Cred că a mai fost și un alt comision și dobânda. Modul în care a fost calculată dobânda de către bancă. S-au soluționat, zic eu, favorabil pentru ambele părți. Adică, în niciunul dintre cazuri, banca nu a fost de acord cu absolut toate pretențiile consumatorului, dar am ajuns la o soluție care a fost mulțumitoare și pentru bancă și pentru client. Dintre toate dosarele primite la Centrul de Soluționare a Litigiilor Bancare, 18 sunt soluționate, iar 8 sunt în lucru. Alte 36 de cereri se află în faza de filtru. Teatrul Notara își reia activitatea în sediul de pe